Aude-alea! Aude-alea ce arunc în oroie! Uhuu! Ce m-a băgut la chitare! Ca cum chimic, uite! Am lăs o baltă acolo, mă, pălăcet! Bine că i-am pus benzină! Dar ce mi-a trecut mie pe cap înainte să închid poarta, să eu să-i bag o leacă benzină mai mult? Uite ce motor ți-a luat tata ție! Uite cât atât! Ce are, mă? Forț? Ia-ți de-o, că tu le-ai mai ai. Din ți-am luat eu ții motor nou, mă, flăcău. Da, ia uite-l, băi. E plin. N-ai cum. Păi nu spun eu așa nou, ții. Ce te faci cu panorama asta? Ia uite coale așa. Hai de capul meu. Ce fel vine? Ce fel e asta? Ce? Ce? Hai de capul meu. Hai ce faci frate cu asta? E praf. Ia uite. Așa nou. Oglinzi noi. Faci mustața în el. Păi, nichelat, e frumos. Ți-am luat motor nou. Băi, la prost mai sunt. Aruncasem ambalajele cu tot cu folia asta. De la asta, măcar cât e nouă, tot ținem să nu se ude. Dacă mergem și le băgăm prin noroi, sare noroi pe așa, atunci scoatem folia. Atunci o ținem cu gusa asta pe el, că asta e o mini gusă. Uite așa. Eu te pun bine. Hai de capul meu. Da? Nou, sigilat o punem, o lăsăm. Împachetat. Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi am primit un colet, două, de fapt. Imediat vi le arăt. Motorul ce l-am comandat pentru ATV-ul care am vrut să-l cumpăr. Dar ce a făcut Darius? S-a umblat aici. Ia ce răvăceală a făcut Darius aici, frate. Băi, parcă le-a... Ce fel a rupt aici toate astea. Ce fel a rupt. Băi, Darius, băi. Băi, Darius, măi. Ce mi-ai făcut, frate? Nu fi spartoare? Da. Eu deci pe asta a desfăcut-o. Deci nu se poate așa ceva. Dar nu v-am arătat cum vin noi de oglinzi. Adică am luat... Da, s-a uitat el, mă. Mamă, ce s-a luat, bă, băiatule. Ce s-a luat la TV. Asta o să păstrez cu folia pe ea, în caz de plouă, ninge. Cât e de frumoasă, bă, băieți. Cât e de frumoasă, băi. Așa de KXD, da? Ia uitați diferența dintre șaua ce a avut-o făcută, ruptă, cu hoșuruburi și înnădită. Nu mai avea nici chestia aia. Și uitați-o pe asta. E diferență foarte, foarte, foarte mare. Asta nu știu cu noi, nu merge să o mai dăm. Așa. Ai zis că vă arăt imediat și oglinzile. Dar acum să facem motorașul ăsta. Frumusețea asta de motor. Ia uitați-l. E impecabil. Dă să vede ceva oare aici. Se vede, se vede. Da. Asta o lăsăm așa, deocamdată. Așa. Ia să vedem. Păi, să-mi dea și carburator. Păi, dacă punem motorul nou, păcat mi-ar fi să nu-i punem și carburator nou. Păi, dar n-ai cum altceva.
decât totul nou. Dar știți ce vreau să fac? La ăsta, galben. Ia uite, frate, cu sigiliu, piele, cu toate ele. Ia uite-lea. Trei rânduri de furtuni a dat la el. Carburatorul e tipic. E tipic. Tot ce trebuie pentru motor nou, da? Ăsta îl băgăm la... Hai, să vedem. Îl băgăm, cred că la ATV-ul ăsta de... Ia să te numim aici. Îl băgăm cutie. Așa. Și pe asta cred că o să-l dau jos. Ca să... Să ne facem un alt proiect, poate-l scăp. O cursule aici, mai avem gâtul, dacă nu faci gât, e bine, gâtul, pedala, are pedală mic, bine că nu-i din aia, coadă de rândunic, nu are, în surătirea. Și șuroabele și garnituri, tot ce trebuie de carburator. Mișto rău! Atunci acum să dăm... Cât e asta o copăstrăm? Că poate mai trebuie, timp cât un golet, câte o ceva. Păi că dorm mai la gură. Mi-am aglomerat mai mult. Uite așa, să facem loc. Așa, luăm noi să desfacem un pic ăsta. Uite așa și iar așa. A curs ulei pe aici, pe la furtun, din spate. Da, n-a curs mult. Dacă era să curte mult, era balt aici. Cât s-o stricurat ulea, când de ziua vin noi o cârpă ceva aici. Uite așa. Să-l punem mai drept. Uite, cursul de și pe asta. S-a dus în pungă, ăsta-n prăștia. Haideți să vedeți cât de bine arată acum motorul ăsta. Care e impecabil. 3 plus 1 viteză, de jos. Așezate astea. În spate mășalier sau nu știu cum să... Așa. E fantastic. Ia uitați cum a ieșit acest ATV cu oglinzi, cu șa nouă, cu oglinzi. Am dat pe rezoluția asta la altă, ia uitați-l cât e. Nou-nouț! A ieșit acest ATV. Acest ATV a ieșit nou-nouț. Nou-nouț, ia uitați. Mi-a venit și chestiile alea de aici, de la... Da? Frumos, elegant. Da? Ia uitați, șaua. Nou-nouță. Aia era varză, bă, băiatule. Așa, o să-i punem carburator nou. Mamă, ce fel e șaua asta. Ce fel e șaua asta, frate. Ia să vedem cum o băgăm aici pe felii. Hai, mai încoace și ceva. Ei, o așa ziu, cu altă ocazie. Dar ce fel e, bă? Ia uite, cum se așează. Aia vine așa, pe sus, pe aici.
Nu era așa, băi. Ia-te, frate, acum. Băi, e nou, nou, nou. Cauciucuri ți pic el. Ia-te-l ia. Ia-te-l ia. Ălea din spate, foarte buni. Nu buni, foarte buni. La fel și alaltul. Trebuie să montăm ochiurile. Ochiurile de pisică trebuie să le montăm. Dar ce facem cu ăsta? Ei, la cât de bine merge motorul ăsta? La cât de bine merge motorul ăsta, eu nu am ce să-i fac la el. Nu am ce să-i fac la el, la motorul ăsta. Carburatorul ăsta, trebuie să-i dau ăsta de aici jos. Pentru că carburatorul e nou. Dar eu am impresia că nu mai are inelul de gumă. Nici la unul, nici la altul aici. Înaintea de arc trebuie să fie o șaibă și un inel de plastic, de gumă. Ei, la ăsta nu cred că mai are așa ceva. Și-au fugit pe apa sâmbetului. Dar bine că la ăsta am montat carburator. Am comandat carburatorul ca să-i punem totul să fie... Ia uite bujii. Bujii, are bujii. Îi punem și ăsta. Oare o fi mulțumit de el? Oare o fi mulțumit? E chiar uleiurile. Uleiurile, cum stau cu uleiurile? Uite. Am două bidoane întregi care sunt țipic. Care sunt țipic, pipic, pipic. Știi ce-o curs? S-a udat o leacă de ulei, dar n-are nimic. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Da, foarte interesant. Merge motoarele astea. Merg de zârne. Ce bucuros a fost băiatul ăla când i-a montat motorul. Pe ATV de asta de 125. N-ai treabă. Și ăsta merge. Ăsta a fost făcut motorul, bă, băiatule. Nu scoate gram de fum și ce fel merge rotund. Ce fel merge rotund. I-am ridicat un pic ăsta. Întinzătorul nu l-am montat deocamdată, dar o să-l montăm după ce o să ne mai plimbăm cu el, să vedem cum funcționează, să-l băgăm în pâine și pe ăla și pe ăla. Trebuie să mai moi o leacă pe deal, că e noroi s-o topi zăpada și dacă intrăm cu ele n-avem cum să ieșim decât cu Ce gen de șa a fost ăsta, frate? Bardaf. Bardaf era șaua asta. Nu stătea pe caroseria asta, pe frumusețea asta de caremă. Ia uite cum se așează acum. Hai de capul meu, băi. Merită bani caremele, frate. Cu milion șaua, 1.100.000 cu tot cu transport. S-a meritat. Și mai băgăm și minunăția asta. Dar nu are rost. Vreau să mai caut un ATV. O iau așa pe marginea străzii. Să vedem. Poate găsesc. Poate nu găsesc. Nu? Ce zici? Ai mai găsit oare un ATV? Ah, bineînțeles, cu bani. Alții zic că îi găsim așa, la întâmplare, dar nu există așa ceva, voi băiți, să găsești ATV-uri pe stradă. Da? Nu există să găsești așa ceva. Hai să vedem, nu-i spart pe dedesubt, dar nu are cum să fie. Nu are cum.
Dacă era curs tot uleiul, tot... S-a scurs pe la furtunul ăsta. Cum s-a scurs pe la toate. Pe la toate s-a scurs pe aici. Ăsta nu-i primul motor comandat de mine. Da. Ia uite ce aici. Una-i când să fie nou, voi băieți. Una-i când e totul nou pe el. Ia uite ce fel merge. Fai capul meu. Fai capul meu. Stai drept să nu te zgâri, măcar cât ești nou, da? Așa să stai. Ce zici? Să facem o locadă cu motoarele astea, să punem totul nou pe el? Dar la cât de bine merge motorul ăla, zic, deci l-aș schimba. Cu asta, dacă facem altă minuni, adică dacă aș lua un ATV distrus și să-i pun motor nou, ar fi altceva, nu? Ăla deja l-am îmbunătățit 50%, care e nișa nouă, oglinz, ce-am mai băgat eu prin el. Multe am băgat. Nu mai țin minte exact acum, dar știu că am mai băgat. Să mai facem încă un ATV cu motorul ăsta nou, să găsim, căutam tot ceva, fără cadru, fără motor pe el. Cum era genul ăla de la băiatul ăla, să mai căutăm unul. Deja eu am găsit ceva. O să merg să-l văd. Tot pe aici, până în Buzău, până în aia. Iar motorul ăsta la altul, tot la fel merge din minuni. O minune adevărată. O minune adevărată, băi prietenii mei, ăsta n-a fost umblat, frate, de mult tare la el. Și ce fel merge? Minunat. Oare am făcut carburatorul la ăsta eu? Nu știu. Mi se pare că am golit numai din capac de acolo. Dar în rest ăsta merge și prin o viteză. Nu am văzut. A zis că revenim ca printr-o minune doar când să mergem după un nou ATV. După un vechi ATV. Mergem ca să nu zic alții că ce nou dacă e vechi. După un nou ATV pentru noi, să fie la noi. Să-i montăm acest motor. Că ăstea dacă sunt funcționali, nu avem de ce să mai schimbă motorul, nu? Ce fel merge? Hai de capul meu. Chiar sunt curios să fac o întrecere cu Darius. Ideal. Să mai usuci o leacă. Azi la Galați cu băieții, să plimbă, îs liberi. Și m-am decis să fac și eu un mini clip video, să mai prezentăm nou motor, să vedem cum va fi în continuare. Da, mă, prieteni, aruncați-mi folia cu tot cu ambalajele astea, așa să o punem, să o păstrăm, că dacă intrăm în noroi, să schimbăm mărea asta, nu? Alte le-am ținut până am vândut ATV-ul, folia pe ele. Și au fost nouă când am vândut ATV-ul lui Darius. Și așadar am făcut altul exact la culoarea lui, care l-au avut. Păi cum să faci un ATV nou cu bani puțin, nu? Acum este ca nou, motor nou, șa nou, care e noi, totul nou pe el, cauciucul buni. Unul nou, acum am văzut, e 6.000 de lei. Da. Și noi cu ce l-am făcut? Cu nimica toată. Ia uite, avem și motor nou. Ce mai? Asta e sănătate curată pentru el. Dar l-am pus aici pentru o prezentare mai frumoasă. Ia uite-l cât de bine. Toți au fost mulțumiți când au luat motoarele astea. De pe Rocu. Am văzut unii pe Facebook. Vând motoarele astea cu 900 de lei. Măi, omule, dar de ce îl dai cu 900 de lei dacă el e 799? Zic, nu, că românul la noi vrea să negocieze și să rămân la 799. Pe bune, bă, dar
te râde toată lumea, frate, pe... nu ai cum să faci așa ceva. Pune-i, bă, să-ți iei banii cât l-ai luat, poate bine cineva, ne împrejurim la tine și ți-l... asta. Dar nu-l da la preț exagerat. Acum, dacă e nou și l-ai luat nou și vrei să-l revinzi, trebuie să scazi automat 50 de lei, 100 de lei la el. Nu? Nu ai cum. Nu ai cum să-l vinzi așa. Cu 900, tu când l-ai luat cu 800, nu? Că transportul e gratis la el. Fiți mai asta. Aici, lăsă gănitura asta, mai ești în afară. O să încerc să mai strâng șuruburile astea, așa, cât de cât cu ochii, să fii mai... să fii sigur dacă strânsă bine, bine. Da. Cam atât acolo. Cu motorașul ăsta, foarte frumos. O să revenim. Cum v-am zis, și mai repet iar, de la o cursă, cred, cu Darius, dar nu știu când. Frumoasă tare ești oglinzile astea. Frumoasă e rău, foc. Nu? Dați o notă la oglinzile astea. Michelate. Foarte frumoase. O luat altă formă. Îmi pare rău că la 20 de lei cu tot cu transport n-am comandat și la ăstea o pereche. Ăsta merge, să dau ăsta mai încolo, să-i bag și lui o pereche. Uite aici merge. Dăm și pe ăsta mai încolo. Să-i băgăm și lui o pereche de oglinzi frumoase din astea. Haideți că iar m-am repetat. V-am lăsat și v-am salutat. O zi frumoasă să aveți. Cu voi a fost Marian Andrei Tecuci, intrați și pe canalul Darius Tecuci, dați și lui acolo abonare, un like, un comentariu. Darius, când faci și tu video, da? Ca să-l mai scoatem. Vă salut!